Salut, lume! Numele meu este Cosmin Gamer. Am zis să fac un episod de Minecraft că s-a upgradat. S-a băgat cam tot ce era pe calculator. Și hai să intrăm pe o mapă. Pe mapa asta. Minecraft e chiar șmecher acum. S-a băgat artificii. Ia uitați. Stați puțin. Am revenit. Stați puțin. Uitați. S-a băgat și testa mai subțire. Și-a băgat și testul. Și discuri. Și testul pe care scrii. Și-ți apare calul ăsta aici. Stați să opresc floarea. S-a băgat și ăsta. Bă, punem comanda. Uitați toată mapa. Am mai adăugat 2-3 case. Cu casa asta făcută de geamuri și lemn. Casa asta. Bun, lume, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de like, subscribe. Pa, pa!